Astăzi s-au afișat rezultatele finale ale sesiunii august-septembrie ale examenului de bacalaureat. Promovabilitatea din județul Giurgiu nu a cunoscut deloc o creștere spectaculoasă. De la 17,93%, rata de promovabilitate a crescut cu doar 0,28%. Cele mai multe contestații au fost depuse la limba și literatura română, urmată de matematică și biologie. Spre deosebire de sesiunea din vara examenului de bacalaureat, acum foarte puțini candidați au mai îndrăznit să-și conteste notele. Așadar, în urma contestațiilor depuse, doar 3 elevi din județul Giurgiu au reușit să promoveze bacalaureatul. După contestații, 3 dintre candidați au reușit să promoveze examenul de bacalaureat, astfel încât numărul celor care au promovat examenul la nivel de județ este de 182 față de 179 s-a promovat înainte de contestații, iar promovabilitatea la nivelul județului este acum de 18,21%. În ceea ce privește topul liceelor în funcție de procentul de promovabilitate, nu sunt diferențe față de cel anterior. Pe primul loc, pentru absolvenții promoției 2013, rămâne tot Colegiul Național Ion Maiorescu, cu un procent de 73,33%. Cele mai scăzute rezultate le-a avut și de această dată Liceul Tehnologic Viceamiral Bălănescu, cu 0% candidați promovați.